Experiență de 5 stele oferită de ofițerii Armatei Naționale pentru jurnalistele din Republica Moldova. Timp de 24 de ore, 11 reporterițe au fost în pielea unor adevărați soldați. Au parcurs kilometri întregi pe jos, au mâncat bucate ostășești și chiar au dormit în corturi. Nu s-au plâns și au trecut cu brio toate exercițiile și testările. Totul în cadrul unui proiect al Armatei Naționale care se organizează odată la cel puțin 7 ani. Și chiar dacă au plecat încântate și cu impresii de neuitat, jurnalistele au spus că arma lor principală rămâne a fi microfonul. Experimentul a început sâmbătă la ora 10 la Batalionul 22 de menținere a păcii. Întâi de toate, toți recruții jurnaliști au trecut un control medical. Când au primit echipamentul, fetele și-au dat seama că dau de primele greutăți la propriu. Echipamentul militar cântărește peste 20 de kilograme, casca de protecție, vestă antiglonț, genunchiere, cotiere, arma, unde mai pui cam și un rucsac în spate. Peste puțin timp, fetele au învățat anumite ordine militare. Aici multe s-au împiedicat, încurcând stânga cu dreapta. Bună dimineața! Să trăiți, domnul comandant, colonel! Încă o dată. Dautat. Să trăiți, domnul comandant, colonel. Glas tare și frumos. Bună dimineața! Bravo. Ora 12, destinația poligonul de la Bulboaca. Jurnalistele au urcat într-un camion și au mers cu cântec spre baza de instruire. Nici prin gând să le treacă ce le așteaptă. Întâmplător sau nu, pe drum ni s-a defectat mașina. Așa că acum vom fi nevoiți să mergem 3 km pe jos până la poligonul de la Bulboaca. Ajunse la poligon, fetele au servit în sfârșit prânzul ostășesc, supă cu cartofi și paste, iar la felul 2, mazăre și carne. Nici 10 minute pentru masă și din nou în acțiune. Ora 22, culcarea, iar la 6, deșteptarea. Jurnalistele au fost anunțate că azi vor trage la țintă, așa că așteptau cu nerăbdare această nouă provocare la care vor fi supuse. Nici vosbe. Tac, 5. Să vadă cum se descurcă jurnalistele, a venit chiar ministrul apărării. Vitalie Marinuț a înmânat fetelor diplome de participare și le-a urat succes. Greutatea îți dă din start. Posibilitatea să înțelegi ce înseamnă viața militară și ce înseamnă spiritul de echipă. Ora 12. Fetele au predat armele, rucsacul și vestele. Misiunea de recrut pentru ele s-a încheiat.